Ați mai făcut ciorbă de burtă? Nu-i rea, dar parcă ceva lipsește. Parcă totuși nu-i ca aia de la restaurant. Vă regăsiți în ce spun acum? Dacă da, următorul videoclip este pentru voi. Haideți să descoperim ce greșeli extrem de comune se găsesc în rețetele de ciorbă de burtă. Ingrediente: 2,5 kg de oase de vită bine spălate, sare, 1,2 kg de burtă proaspătă de vită, legume pentru ciorbă întregi, adică 3 morcovi mici, 3 cepe potrivite și o singură rădăcină de pătrunjel, nu foarte mare, dacă nu aveți, se poate omite, 25 de grame de usturoi dat prin sită, asta înseamnă 4 căței foarte mari, 100 de grame de morcov ras, 30-40 de ml de ulei, 3 delbenușuri, 350 de grame de smântână fermentată cu 35% grăsime și 20-30 de ml de oțet de 9 grade. Înainte de orice, trebuie să stabilim ce dă gustul specific al acestei ciorbe, ce constituie baza, ca să spun așa. În ciorba de burtă nu veți regăsi niciodată gust de carne sau gust predominant de legume. Fundația ei este o supă concentrată din oase de vită, foarte bogată în gelatină. Pusă la frigider, trebuie să aibă exact consistența unei piftii bine închegate. În niciun caz nu va fi lichidă ca o supă obișnuită. Abia apoi, la această bază se adaugă gustul de burtă și ceva legume neutre ca și aromă, oasele. Trebuie să alegeți oase fără carne pe ele, cu măduvă expusă, dar în special trebuie să aveți multe capete de oase cu articulații. Ele conțin colagen, care prin fierbere dau gelatina despre care vorbeam mai devreme, baza gustului în ciorba de burtă. Dar un fapt foarte important trece mereu neobservat și anume cantitatea de os necesară. În mai toate rețetele de ciorbă de burtă pe care le-am întâlnit, se folosește foarte puțin os, de multe ori la jumătate față de cantitatea de burtă. Pentru o ciorbă de burtă de calitate, cantitatea de os trebuie să fie cel puțin egală cu cea de burtă. Scoateți oala aceea mare din fundul dulapului și puneți oasele în ea. Aceasta are 9 litri. Acoperiți cu apă din belșug. Eu am adăugat 4 litri, dar puteți pune mai mult dacă vasul vostru o permite. Adăugați o linguriță de sare. Dacă mai doriți, se mai poate adăuga și o lingură de boabe de piper. Atât. Puneți la fiert neapărat cu focul mic. Luați spuma de oricâte ori este nevoie. De asemenea, vă recomand să și degresați parțial supa, pentru că oasele cu măduvă generează multă grăsime și nu avem nevoie chiar de toată. Iată încă un amănunt deosebit de important, poate chiar cel mai important. Colagenul din oase are nevoie de un timp îndelungat de fierbere pentru a se descompune. Așadar, pentru a extrage suficientă gelatină, minerale și substanțe nutritive, fierberea trebuie să dureze minim 4 ore pentru cantitatea de oase dată de mine aici, adică dublu față de burtă. Dacă folosiți cantități egale de oase și burtă, fierberea nu poate dura mai puțin de 8 ore. În bucătăriile profesionale, această bază din oase de vită se face pe tura de noapte și se fierbe și 10 ore, poate chiar mai mult, pentru a obține o bază bogată și consistentă. În acest timp îndelungat de fierbere, insist încă o dată, cu focul mic, veți avea nevoie să completați cu apă. O faceți de câte ori este nevoie, dar tot cu apă fierbinte. După cele 4 ore de fierbere, ne îndreptăm atenția către burtă. Eu am aici o bucată frumoasă de burtă proaspătă. Încă un detaliu foarte important. Alegeți burtă proaspătă, nu prefiartă. Vă asigur că este o diferență notabilă între cele două. În plus, alegeți burtă cu suprafață cât mai netedă, nu suprafață tip fagure, și să fie cât mai cărnoasă, cum vă arăt eu aici. Partea aceasta cărnoasă este cea mai gustoasă. Burta proaspătă, în ziua de azi, este curățată deja destul de bine de producător, nu ar trebui să aibă pete negre sau un miros pătrunzător.
Singurul lucru care trebuie făcut este să curățăm pielițele și grăsimea de pe spate, pentru care vă recomand cu căldură o foarfecă. Păstrați o foarfecă din inox în bucătărie, special pentru aceste treburi. Va fi de mare ajutor. Dacă detectăm totuși un miros neplăcut, punem burta într-o oală cu apă, punem o linguriță de sare și o părim 10-15 minute. Apoi o scoatem, o tăiem în bucăți mai mici și o punem în oala cu oase. Completăm cu apă fierbinte, cât este nevoie. Și fierbem, tot cu focul mic, o oră. Abia apoi putem pune și legumele. Dacă le adăugăm prea devreme, se vor păstui de la atâta fierbere. Continuăm gătirea până când burta este foarte moale și se străpunge ușor cu un cuțit. La mine a durat în total 2 ore și jumătate, dar poate dura chiar și 3. Scoatem oasele și legumele pentru că nu mai avem nevoie de ele. Scoatem burta și o punem deoparte. Strecurăm zeama rămasă. Am obținut aici 2 litri de supă concentrată cu un strat subțirel de grăsime deasupra. Punem puțin din această supă caldă peste usturoiul pisat . Apoi strecurăm lichidul aromat cu usturoi înapoi în oală. Pentru a da un aspect mai plăcut ciorbei, de obicei se face o față mai roșiatică, colorând-o cu beta-caroten din sucul de morcov. Punem ulei într-o tigaie, apoi adăugăm morcovul ras și îl călim puțin ca să-și lase sucul colorat în grăsime. Vă mărturisesc că ceea ce fac eu aici nu este tocmai corect. Ar trebui cam dublu de ulei pentru călit, doar că mie mi se pare că este prea multă grăsime într-o ciorbă deja bogată în grăsimi. Apoi fac așa. Pun morcovul în strecurătoare deasupra supei de oase și îl scald cu lichidul din oală până își lasă tot sucul. Tăiem burta în ștraifuri potrivite ca mărime. Vedeți cum sunt fibrele de carne așa pe lungime? Noi tăiem transversal pe fibră, așa se desface mai ușor la amestecat. Acum, dregem ciorba. Într-un castron foarte încăpător, punem smântâna grasă și 3 gălbenușuri de ou. Pentru 2 litri de zeamă, 3 gălbenușuri sunt suficiente. Hai, poate 4 dacă sunt mai mici, dar în principiu nu aveți nevoie de mai multe, credeți-mă. Tot aici amestecați 2-3 linguri de oțet de 9 grade. Cu un polonic luați din ciorbă, care nu mai este fierbinte, între timp s-a mai răcorit, și adăugați peste smântână în care amestecați constant cu un tel. Adăugați polonic după polonic până ați folosit mai mult de jumătate din lichid. Așa temperăm amestecul de smântână și gălbenuși, astfel încât, atunci când îl adăugăm în oală, nu se taie. Punem înapoi pe aragaz, tot cu focul mic, adăugăm burta
și sare dacă mai este nevoie. Am obținut aici cel puțin 8 porții de ciorbă de burtă. Înfierbântăm zeama, amestecând în ea mereu, dar nu mai dăm în clocot de aici încolo pentru că se poate tăia. Gălbenușul de ou se consideră gătit la 74 de grade Celsius. Nu trebuie să fierbeți în clocote. Ciorba este gata. Serviți cu smântână. Cine dorește, bineînțeles, își mai crește ciorba în farfurie sau mai poate adăuga mușdei. Asta a fost rețeta de azi, dragilor. Sper că v-au fost utile informațiile și sper să mai treceți pe la mine, pentru că am să vă spun toate secretele din rețete. Pupici mulți, dragilor! Numai bine!